Vă salut, prieteni! O completare a gardului pe care l-am făcut în urmă cu un an la proprietate. Acum împrejmuiesc acest teren pe care l-am cumpărat. Am făcut gropile, 40 depășit în diametru și cu 60 cm adâncime, poziționate din 3 în 3 metri, unde o să pun la fel acești șpalieri pe care vi-am prezentat și în alte clipuri. Șpalieri din beton. Priviți, eu am aici, nu știu, 100 de metri de gard, mai am și acolo încă 100, partea cealaltă 100, încă 100 în partea cealaltă. Un gard destul de mare, dar să știți că acești șpalieri sunt mai mult decât indicați la un gard la grădină. Sunt șpalieri din recuperări, de beton, au 4 spire pe interior plus etrieri, 2,40 m în înălțime, destul de solizi, destul de grei. Folosit această plasă sudată, nu este de o calitate superioară, dar își face treaba. Eu o să montez și un gard electric după ce termin tot. Și plasa are 1,70 m, 1,70 m, 1,80 m au rămas afară, 60 de centimetri intră în pământ, în beton, mai bine spus. Ce se întâmplă? Acest gard pe care l-am făcut, pot spune că a fost doar începutul și îmi folosește pentru a proteja cumva pomișorii pe care îi plantez și proprietatea. Mulți o să întrebați, dom'le, dar autorizație, cum se fac aceste garduri? Trebuie o autorizație specială. Haideți să stăm puțin de vorbă și să lămurim cumva și problema acestor autorizații. Trebuie sau nu trebuie autorizație? Să vorbim puțin despre această problemă, că este o problemă destul de simplă, dar foarte gravă în același timp. Ce se întâmplă? Vorbeam despre autorizații, că mulți o să spună, dom'le, tu faci garduri, dar o autorizație, cum este, ce este? Și ar fi bine să știe toată lumea despre ce este vorba, ca să nu aibă probleme în viitorul apropiat, când vor face și ei poate același lucru care îl fac și eu aici. În lege scrie clar, unde este un teren extravilan, nu ai voie să faci gard. Da, este adevărat, așa scrie legea și vă spun sincer, de când sunt implicat în această aventură, că pot să o numesc o aventură, am început să învăț legile, nu știu, am început dintr-o parte și trebuie să termin în partea cealaltă, pentru că toate puse cap la cap îți vor pune niște piedici când vrei să faci ceva. Am depus actele, gândiți-vă, de la începutul lunii august anul trecut, suntem în luna martie, undeva spre sfârșitul lunii martie, aș putea să sper că or să-mi iasă acele autorizații de construire pentru ce vreau să fac eu aici. Deci nu mai trebuie să vă mire nimic în ziua de astăzi în România, pentru că asta este situația. Dacă vrei să-ți construiești gard pe un teren extravilan, v-am spus, nu poți. Decât niște garduri provizorii sau, în cel mai rău caz, să repari un gard care a fost deja făcut. Deci nu ai voie, clar. Deci, dar dacă vine omul să strice terenul, o să spune cu animale sau, mă rog, cu ce vine el, dar în general cu animale, o să spune, păi ai gard, mă, puteți să vă puneți în locul meu și la cât am muncit aici, câți pomi am plantat și cum arăta zona asta și cum arată acum, ce s-ar fi întâmplat dacă nu aveam un gard? Așa că eu am mers pe ideea în felul următor. În toate actele pe care le-am depus pentru a obține autorizațiile de construire, am cerut și o autorizație pentru gard. Dar acel gard pe care îl voi face este prevăzut cu un țoclu, cum îi spunem noi, adică cu un zid. Ce se întâmplă? Mulți spun în felul următor, dacă vrei să faci ceva, poți să faci, dar să fie demontabil. Nu trebuie să faci ceva care nu se poate muta, nu se poate demonta, nu se poate muta în altă parte. Acest gard pe care îl voi face eu acum, o parte din stâlp o să-i bag în pământ și o parte în beton. Dacă cineva ar veni și ar fi atât de rău intenționat, ar putea să-mi creeze niște probleme. Dar atâta timp cât eu nu mă ridic cu acel țoclu deocamdată pe această bucată pe care o fac, nu am probleme. Știți că legile sunt interpretabile și chiar dacă sunt puse în practică, diferă de la Consiliul Local la Consiliul Local. Mă gândesc că nimeni nu vine să zică, băi, nene, ce ai nebunit, de ce să faci gard, și este normal. Dar dacă avem prieteni, să știți că acolo lucrurile se vor schimba. Cel mai bine și cel mai indicat, în momentul când vreți să vă faceți un gard, mergeți la Consiliul Local, vorbiți cu oamenii de acolo și dacă găsiți înțelegere, puteți să dați drumul la treabă. Dacă nu găsiți înțelegere, faceți ce fac și eu. Depuneți niște acte, așteptați câteva luni, ani poate, și într-un târziu
o să primiți un rezultat. Nu aveți cum. Și așa că este doar la atitudinea fiecăruia, dacă vrea sau nu vrea să meargă pe calea care ar trebui să mergem, adică să respectăm legile și absolut tot ce este bine să respectăm în România, pentru că totuși suntem niște oameni și trebuie să avem niște legi, că altfel ne-am, nu știu, și cu legi și tot nu intrăm în alte discuții. Legea spune că unde faci ceva care rămâne fix, îți va trebui autorizație. Toți cei care spun că vă construiesc case pe piloni sau nu știu ce pe pilon sau mă rog, să știți că nu este nimic adevărat, trebuie să faci hârtii. Știu, și eu sunt la fel de indignat ca dumneavoastră că fac hârtii și cer voie cuiva să fac ceva pe terenul meu, pe banii mei, cu impozite și cu să nu mai, că e greu. Dar asta e situația. Ce să facem? Nu avem ce să facem. Bine, sunt soluții, dar nu trebuie să vi le spun eu, pentru că le știți și dumneavoastră, mai mult sau mai puțin, la fel ca și mine. Ce să zicem? Spor la treabă tuturor și să avem un an, exact cum îl dorim fiecare. Numai bine vă doresc!